Salut cu voi, să vrem și să facem noi episod de Brawl. Mai știți că am luat de la 0 m-a picat Pem din Mega. Am vrut să fac episod cu voi, dar na. Vreau să dăm un meci cu Pem sau să facem misiune. Numai pe ăsta, nu bine. Cu Pem. Să vedeți ce bun ai. Uitați, să dau sonor mai încet, că doarme sora mea care are 10 luni. Am că și știu că putem. Doamne ajută să put. Uite ce fac, uitați. Nu merge. Imediat el l-am avut ce-ar fi. Adios. Bă, tot timpul de minimă. Vai. Păi ne rupe. Mamă. Vreau să vă zic cine îl filma pe fratele meu. Un prieten de-al lui Sebi. Sebi e și pe TikTok, dacă îl știți. M-a și arătat, m-a filmat. Eu îl filmam pe el. Eu nu glumesc, chiar eu îl filmam. Mă disper, bă. E frică. Să mă fac o rip. Bă. Ia să uit la ultra. E bun. E bun că îl rupe. Păi nu le rupe, desigur. E sigur că nu le rupe. Deci eu zic că nu le rupe. Mai avem secunde 8. Hai, Doamne ajută. Doamne ajută să putem. Dar eu zic că nu putem. Dar Doamne ajută. Dar nu putem oricum. Da, nu putem. Gata, s-a terminat. În 3, 2, 1 și... Gata, mă, n-am șansă. Sau avem... Nu avem. Știam eu. E bună pe mapă. Da. Aș vrea să cumpăr Brawl Pass-ul cu 249 de gemuri. Abia aștept să-l iau și pe lui. Să fie fain. Nu, și mai dau un meci la 2. Nu cu Pem, cu Bea. Bicu. Păi nu am pe Jackie la 3000 de trofee și am un prieten de 1000 de trofee care îl are pe Sprout și pe Nani. Vai, și pe Jackie. Și eu nu am. Mai știți contul cu... Bine, n-am făcut episod, dar am avut un cont cu... cu 9410 de trofee. Nu mi l-a furat nimeni, mi l-am pierdut. Bine, mi l-am șters eu. Nu. Zic că suntem mai sus. Mai avea sus Jessie și Jackie. Jessie și Jackie. Jessica și Jackie și Poco. Bye. Nu-mi ghici. Bum.
Bum, bum, bum. Păi îi rupem, bă. Bă, poate mă dă cu Amber în echipă. Bă. Am pe Bibi. Bun. În echipă. Bum. Mă pricep la țintit. Păi pierdem, desigur, dar măcar am luat și eu bănuții. Măcar am luat și eu bănuții. Ții. De 2 lei. Ba nu pierdem. Slap. Bă, nu le clamă. Du-te, mă, că n-avem și asta. Măcar am luat și eu bănuți. Uitați. Și pe Big Box Mega. 100. Am 10 gemuri. O să iau ăsta. Nu. Când am luat ăsta, am dat 30 de gemuri să văd dacă îmi dă Mega și Lu. Eu zic că nu o să-mi dă. Să vedem? Să vedem? Nu se știe. Uite, ăsta-i prietenul meu, cred că să vedem dacă o are pe Nani. El are. Nu are pe Nani. Bă, măcar are ceva de trofeu și are pe. Uite, mă, uite. Gay, Leon, Jean, bă, Sprout, bă. De nu avea pe Jackie, păi o are, bă. Bă, uite, poate, cum ar fi asta să nu are pe Jackie, să vedem. Dar oricum o are, bă. 16 rang. Hai să vă arăt o mapă care am creat-o pe Haste. Uitați aici. Dăm niște. Uitați, noi ce credeți voi de faină. Nu. Ce ziceți? E faină? Dacă e faină, să-i strângem 2000 de like-uri. Și uite. Nici nu mai știu ce am făcut la genere. Așa pun o numere, bla bla bla, n-am făcut nimic. Da. Am văzut pe YouTube că ușa asta de aici, dacă ai ulta ori a lui Frank sau ușa asta ori a lui Frank ori a lui Dynamite și o dai, poți să mergi. Am văzut pe YouTube și am mers. Am mers. Aici mapă. Deci eu o să încerc cu Dynamite, dar chiar hai să încercăm pe bot, mă refeream. Bot. Și dăm la gem grab, dar să căutăm unde. Gem, ba, nu avem gem, ba, da, uite. Asta? Eu nici nu știu care-i. Trebuie doar să fie de Halloween. Nu. Eu zic că nu. Ba, care-i? Încercăm pe asta. Gem, scoate doar ăștia, boții. Las doar un bot. Dynamite, unde-i? Dynamite, bă. Unde-i Dynamite? Uite. O să iau asta, că poate trebuie să-l îngheț pentru câtva timp. Plec. Bă, ce nu merge? Bă! Ce nu merge? A, păi n-am internet. Mamă, nu. Hai, bă.
Bun, gata. Tot cu Dynamite. Stai că dau ăsta ca să-l îngheț. Ca să-mi fac ulta pe el. Mersi. Doamne ajută să fie asta. Te rog, te rog, te rog. Nu-i mapa asta. Asta e că mă duc la ușa mea. Poate. Du-te mă de aici, du-te mă. Bă, mă disperi. Ha, mă. Măcar am eu ulta. Nici nu pot. Du-te mă, că nu e asta. Lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace. Bă, hai să vedem cum am în viteză. Du-te mă, hai. E bun. Încercăm pe asta. Dar nu e asta. Poate pot să urc pe scări. Poate. Ui. Bun. Aia ne face asta. Nu mersi. Ia lasă-mă în pace, gen. Încerc. Acolo. Nu merge. Eu nu știu care-i. Deci eu nu știu care-i. Deci mă las și bătut. Na. M-a supărat. M-am enervat. Cine știe? Nu, bă, lasă-te mă tu bătută. Yay! Ha, că deja... O rupem. Avem și noi 16 și am rupt-o. Putea să vină, dar degeaba. Acum să-l scoatem. Să... Na. Cu voi a fost Avram, să... Na. Zic că am făcut 2000 de like-uri. Cu voi a fost Avram, la vedere. Ba. Sați.